Aici Radio Novi Sad, dumneavoastră recepționați emisiunea Sub semnul dialogului. Oaspete de onoare, profesorul Dragan Stoianielovici. Continuăm dialogul, partea a doua, pe marginea aceluiași subiect, dubla identitate la românii din Serbia. Pentru așa stare, cum am explicat, cum am încercat să explic, și pentru așa situație, noi astăzi avem problem că mulți români nu știu nimic de rădășinile lor și istoria și cultura lor. Spun că nu sunt românii și că nu sunt un neam cu românii din geal, de nord de Dunăre. Este normal o minoritate să învață limba, istoria și cultura neamului în țara unde trăiește. Așa e normal, acum în viacul 21, să avem dreptul la școală, la slujbă, în biserică și la medie în limba noastră. Românii din Serbia erau într-o neagură, neșcolăiți și sărași. Dar nici n-a putut să se gândească național și să-și crească limpede conștiința națională, naționalul svest, pentru că a fost neșcolăiți. N-a știut nimic despre cultura și istoria lor. N-a știut că părinții lor a venit mulțimea, a venit din România și a trăit prin sace unde n-a mișcat nici unde și n-a avut contact cu nimeni. Pentru așa situația a fost ușor să se țină peste 180 de ani pitulați, ca să nu se știe că mai asta și în zi de astăzi vreo 200.000 de români care n-au drepturi elementare așa cum le au toate neamurile din Europa. Mai întâi, când s-a slobozit țara sărbească de turșii și când a largit teritoria ei spre răsărit, spre ținuturile până la Cimoc, românii au pornit să trăiască înăuntru granițelor Sârbii. Era mai numeroasă minoritatea, că s-a tras granița între a doua țările, la Dunărea. Aia n-a fost numai granița de stat, granița între a doua țări, državna granița. Numai e trasă și granița spirituală, e trasă duhovna granița. S-a rupt legătura cu țara mumă, așa parcă să scoace un pom rugitor din pământ, ori să taie rădășinile, ca să nu poată să ia apa și rana. Binișor pomul ăla pornea și să se usche și să se piardă. De atunci a pornit asimilația românilor prin sistemul școlar, prin biserică, prin întreg sistemul țării sărbești, iar să-l pomenesc spre Tihomir Georgevici, cunoscut om din știință sârbu, și iar să vă citesc rândurile din cartea lui prin România-i noștri, croznașe române. El așa scrie: în 20 iunie anul 1905 pornit din Aleksinac ca să plec spre ținuturile și mărginile sărbești unde trăiesc românii, cum scrie el, pe care le de obicei chemăm vlasii. Eu știu că mulți din ai noștri îngrijați patrioți o să mă învricesc din cap și o să-mi spună că fac trădare, fac izdaia țările mele când mă îndrăznesc să vorbesc despre românii din Serbia, care după gândurile și părările mulților trebuie să fie pitulați, ori mare să se tacă, să nu se vorbească despre ei. De atunci a trecut peste 100 de ani. S-a schimbat regii, s-a schimbat prețedniții, s-a schimbat ideologie și regimuri, dar una nu s-a schimbat. Una a rămas legată de românii din Serbia, care după gândurile cum a scris Tihomir Georgevici și părările mulților trebuie să fie pitulați, ori mare să se tacă, să nu se vorbească despre ei. Asta e o mare strâmbătace către neamul nostru românesc, care a dat mulți fișori și piace, a varsat râuri de sânge și a lăsat munți de oasele de rândul prin Balcan, prin Serbia. Bunoară, în femelia mea și despre partea tatălui și despre partea mumii, din fiecare brâu, din fiecare generație, mai nu e mare unul care n-a perit, ori care n-a fost în rat cu turșii, cu bulgarii, ori cu neamți. A plecat în războaie, în bătăi, în raturi îmbrăcați în șoarecile albi, în chimești cu suce, în ompiși de porși, fără să știe să spună mare o vorbă sărbească. Dar a plecat pentru țara lor, pentru țara Serbia. A varsat sângile
a dat viața lor, dacă li s-a schimbat prenumele de la Stoianel în Stoianelovici, de la Paulescu în Paulescovici, de la Micu în Miculevici, de la Padurescu în Padurescovici. Dacă nu le-a fost îngăduită școala și slujba în biserică în limba lor. Asta e o îmblândeață Hristosului. Lumea noastră românească o trăia dacă mulțimea din ei n-a știut și ea blândeața Hristosului. Să fac o digresie, eu am un carnet militar, o voina Knijița lui deda meu, al lui tata moșul meu, Tince Stoianel Milutin Stoianelovici, din ratul al doilea al lumii, război al doilea mondial. Knijița, carnetul la militar, Knijița voina, îngăurită de plumb nemțesc, ca un neamț l-a împușcat pe deda și l-a rănit în burtă în luna aprilie, în anul 1941, la Socobania. Pe o piatră lângă o fântână să plânge o muică bătrână, să plânge o muică bătrână. Ochișorile crămneaște, copilașe și-i doreaște, copilașe și-i doreaște. Am crescut copii și fiace,